vedere că în fiecare an Caratul de la Petrache Trișcu e în top. Câte medalii anul ăsta? Cum ai caracterizat la această aniversare a acestei performanțe de până? Având în vedere că acum suntem doi la secția de karate, sau aproape că s-au dublat și numărul de medalii. Avem în jur de 100 de medalii obținute la competițiile oficiale, mă refer la Campionatul Național și la Cupa României și, bineînțeles, ca de obicei, și rezultate la competiții internaționale. Ținând cont de faptul că în acest weekend am avut Campionatul Balcanic, unde am participat cu sportivul Budan Pârvu Patrick, acesta obținând cu echipa României locul 3, iar la individual locul 5, la un pas de medalia de bronz și la individual. Ce vă propuneți pentru viitor? Noi ne propunem multe, sincer, avem sportivi talentați, putem să facem performanță, acum depinde doar de baza financiară. Dacă reușim să avem suportul financiar necesar, atunci vom avea rezultate și mai bune. Cine asigură baza financiară? Părinții sau? Și părinții. De ce să nu spunem, am fost de fiecare dată susținuți, dar nu la toate competițiile. De ce? Sunt foarte multe și ca să ajungi la un nivel cât mai ridicat trebuie să mergi afară. Trebuie să te bați cu cei mai buni ca să știi la ce nivel te afli.